Salutare! Lucrăm astăzi la un iPhone 15 Pro Max. Aparent mi s-a spus că nu are semnal. El a venit resetat, de fapt a venit nici măcar resetat, că era acel mesaj cu Connect to iTunes, da? Era practic telefonul în recovery, ca și cum cineva a încercat să-i facă un update și nu a mers până la capăt. Chestia este că vedeți voi că la iOS 26 ne arată e-mail-urile, da? Dar problema este că el zice că nu prinde semnal. Hai să încercăm să îl activăm, să vedem dacă merge Wi-Fi-ul. Ok, îmi trebuie, numai un pic, îmi trebuie parola. Deci am o parolă la Wi-Fi care trebuie efectiv notată, că este groaznic de lungă. Bun, numai o secundă. Bun, am introdus parola. Hai să vedem ce se întâmplă acum. Să vedem dacă ni se activează. Bun, deci Wi-Fi-ul sigur merge. Bun, și s-a activat. Dăm adult, nu ne interesează Face ID, nu vrem passcode, nu vrem să transferăm nimica, nu vrem să setăm acum un iCloud, agree, continue, not now, putem să dăm turn on, setup later, don't share, continue, setup later, not now, continue. Bun, și telefonul este activat în momentul ăsta, da? Hai să vedem ce se întâmplă. Deci dacă în iOS 26 formăm steluță diez 06 diez, ne apare e-mail, da? Deci dacă pe vremuri la celelalte iOS-uri era o problemă cu baseband CPU sau era o problemă cu partea de analog de amplificatoare, nu aveam e-mailul ăsta, da? La 26 ne încurcă și l-avem. Bun. Hai să vedem la mobile service, no number, văd că nu zice nimica. General, about, modem firmware avem, no SIM restrictions. Bun, hai să băgăm o cartelă și să vedem de ce zice lumea că nu funcționează. Era deja o cartelă în el, numai o secundă. Bun, și pun cartela mea care sigur este bună. Cum vii tu? Așa. Ok. Da, și nu face nimic, mi apare no service. Pun pe airplane, searching. Bun, deci cum am zis, telefonul a venit într-adevăr resetat și no service, da? Deci nu am semnal deloc. Foarte interesant este că dacă intrăm aici about și aici vedem la modem firmware că avem firmware 3.10, bla bla bla. Acum eu vă arăt ce s-a întâmplat, fiindcă el era resetat, eu i-am dat un soft, da? Și aici este logul. Logul a mers până în capăt, da? Doar că dacă mergem prin el și ne uităm la un moment dat, unde este oare? Check. Checkpoint.
Bun. Și vedeți aici, au ajuns aici la updating baseband, sending baseband data, eroare, device didn't accept baseband data, eroare, device didn't accept baseband data. Da? Și foarte interesant că el în setări ne arată modem firmware-ul ca și cum baseband CPU-ul ar funcționa. Acum, teoretic, poate fi o altă problemă să fie și din amplificatoare, dar e foarte ciudat că e foarte ciudat eroarea aceea din loguri, că device-ul nu a acceptat acel baseband data, da? Și nici nu ne apare vreo eroare, foarte interesant, nu ne apare nicio eroare de comunicație, gen cellular network error sau network error sau chestii de genul ăla. No. Ne încurcă foarte tare iOS 126, așa că ce să zic, cred că voi desface plăcile, nu știu de unde să încep. Ce este asta? Asta este 15 Pro Max. Bun, hai să ne uităm un pic pe un board view, să vedem dacă avem la 15 Pro Max padurile de RFF pe spate și mă interesează partea de alimentare. Bun, numai un pic să mă loghez aici. Punem așa pe desktop. Login. Bun, și dăm pe iPhone 15 Pro Max. Da, și deschidem board view-ul. Bun, deci pe spate cred că ar trebui să avem ceva. Mă interesează practic liniile de la baseband PMU, liniile de LDO, da? Avem aici niște LDO-uri, ori le putem verifica pe spate, dar uite că avem niște locuri unde am putea teoretic să verificăm dacă avem ceva tensiuni. Dacă alea merg, înseamnă că într-adevăr baseband PM-ul nostru funcționează și problema este poate că din amplificatoare. Bun, ce o să fac? Revin aici la camera de sus, voi stinge telefonul, da? Și voi scoate placa și continuăm un pic la microscop să vedem ce se întâmplă acolo. Bun. Și am ajuns sub microscop. Hai să legăm o sursă la dânsul. 13, 14, 15 Pro. Asta este sursa bună. Ok, și ar trebui să o vedem pe ecran sus acolo în stânga, da? Am pornit sursa. Nu indică nimica. Hai să-i dăm un boot. Un, 2, 3, 4, nu e asta? Oare am greșit ceva? Ba da. Mai băgăm o fisă. Ok, și telefonul pare să boteze acum. Și hai să ne uităm cum să facem. Să punem noi desktop-ul și microscopul. Așa, bun. Și hai să verificăm întâi LDO-ul ăsta care merge la baseband CPU și la SDR-uri. Și să vedem cum vine. Deci ar trebui să fie undeva aici, așa. Pe spatele dânsului. 2, 3, aici mai sus. Deci asta de aici ar trebui să fie, da, și ar trebui să fie un 09. Hai să încercăm să-l zgăriem puțin. Nu foarte tare, să nu facem vreun scurt. Așa, și vedem și aparatul de măsură pe ecran. Să vedem, avem ceva tensiune pe dânsul. Nu avem nimic. Da, avem 0,9.
da? 0912, exact asta este linia PP0V912, da? Cum au scăzut un pic, cred că nu fac eu bine contact. Bun, deci acolo avem o tensiune. Hai să vedem ce mai avem pe aici. Asta pare a fi un main. Asta e 912 și ăsta alt e 0752. Hai să-l verificăm și pe ăsta. Ar trebui să fie asta de aici, așa. Bun. Și hai să vedem, avem ceva pe dânsul. 0708. Bun, deci ăla este ok. Hai să vedem un SMPS. Nu știu sigur dacă astea sunt active chiar tot timpul. Dar putem încerca. Asta e un 0752. Așa, și ar trebui să fie asta de aici, așa. Eu am băgat și SIM-ul, este și SIM-ul introdus în telefon. Bun, și să vedem pe SMPS-ul ăsta. 07. Da, ăsta variază, vedeți, nu sunt tot timpul ridicate. Dar e ok. Iată, iarăși avem. Da, ca și liniile de la procesor, câteodată sunt jos, câteodată sunt bun, deci avem toate alimentările. Acum, ce vreau să vă zic este că e foarte, foarte interesant faptul că ne-a apărut acolo că baseband didn't accept baseband data, dar totuși când am activat telefonul și l-am pornit avem modem firmware, deci chestia asta e cam imposibilă și tind să cred că de fapt este tâmpit Trail Tools-ul, în părerea mea pur și personală, fiindcă dacă ceva era în neregulă cu baseband-ul, n-ar fi trebuit să ne apară modem firmware-ul. Modem firmware-ul activ înseamnă că baseband CPU-ul este pornit. Bun. Hai să investigăm altceva. Hai să căutăm RFF-urile, care aici mi-e un pic greu. Nu știu exact în JC, că n-am prea folosit JC-ul. Trebuie să-mi dați un pic de timp să-mi dau seama. Signal official. SDR RFF1. Bun. Și hai să dăm data clock. Bun, deci ăsta ar fi primul. Data și clock-ul e cel de lângă. Data clock. Bun, hai să vedem pe unde vine. Acum deja am trecut la partea de linii analogice și mă interesează să vedem dacă avem cumva vreun scurt sau ceva pe o linie RFF. RFF-uri sunt liniile pe care comunică amplificatoarele, de exemplu. Bun, deci am zis că e ăsta din mijloc și cel de jos, oare? Ia să ne uităm și la ce chipuri. Bun, deci ăsta merge la amplificator și la SDR. Data și clock. Bun, deci e ăla din mijloc și cel de sub el. Hai să facem un diode mode pe ele. Deci am zis asta. Bun, și am zis că e ăsta de sub el. Deci ori iOS ăsta 26 e tâmpit, ori Trail Tools-ul e tâmpit, ori eu am luat o razna, ori nu știu ce se întâmplă. Hai să pun mai un pic, că trebuie să-mi pun aparatul de măsură, să-l punem în diodă. Ok, acum îl vedeți în diodă, acolo sus în dreapta.
Și hai să măsurăm astea două linii, să vedem ce avem aici. Deci aici avem un punct 36, da, și dincoace avem punct 37, sunt ok. Nu știu dacă avem citiri chiar aici. Da, nu avem citiri. 338, mă rog, da, sunt ok, mă interesează dacă sunt scurturi în mod deosebit. Bun, hai să mergem la următorul RFFE. SDA1, bun, deci ăsta este RFE2 data clock. Așa. Deci sunt astea două de aici. În general, când avem problemele astea pe linia de amplificare și roncipie în scurt, în general, ori data, ori clock-ul este în scurt pe linia aia și ar trebui să-l observăm. Punct 350 și ăsta alt, punct 340, da? Deci e ok, sunt ok ambele. Bun, hai să trecem mai departe la RFFE 3. RFFE 3. Bun, e ăsta și cel de deasupra lui. Da, deci aparent la 15 Pro Max sunt toate din seria asta. Deci e asta. Așa, și asta de aici. Acum mai putem avea și o problemă de interposer, da? Dar aia o facem ultima, dacă nu găsim nimic deosebit, oricum dezlipim plăcile și refacem pedurile. Bun, avem 0,34 și aici avem 0,37, 38. Sunt ok-ish. Bun, hai să vedem RFFE 4. Bun, sunt cele două mai de jos. Asta și asta. Cum era bun și un RFFE scanner, fiindcă cu el face un fel de sniff la pachete și verifică dacă toate chipurile care trebuie să fie pe linia aia chiar sunt, da? Bun, aici avem punct 35, e ok. Și aici avem punct 36, e ok. Da, nasoală treaba. Mergem pe SDR-ul ăsta, să vedem unde vin astea. Astea vin pe lângă shield-ul ăsta de sus de NFC. Unde este NFC-ul. Bun, și sunt cele două de aici, așa. Hai să le descoperim și pe ele. Bun. Și bun. Punct 34. Punct 37. Da? Deci nimic deosebit nici aici și mai avem un shield RFFE. Data SDR0. Bun, și clock-ul SDR0 e ăsta alt, așa-i? Clock-ul e ăsta alt, bun. Deci sunt două mai depărtate, aici așa. Le descoperim și pe test point-urile astea sau test pad-uri, cum vreți să le ziceți. Bun. Hai să vedem și aici ce avem. Deja mi-am cam pierdut speranța. Punct 36. Punct 34. Bun, nu mi-a mai rămas nimic de făcut în momentul ăsta decât efectiv să desfac plăcile, le voi dezlipi.
Pun pe pauză fiindcă va dura mult și revin să vedem când sunt dezlipite, dacă avem ceva peduri rupte și eventual, nu știu, poate să măsor un pic interposerul, să vedem dacă vedem ceva deosebit. Așa nu văd nicio problemă cu telefonul, nu văd să fi fost lovit, este într-o stare excelentă. Dacă dăm pe microscop, da? Efectiv nu văd nimic în neregulă. Cu el. Bun. Desfac plăcile și revin, pun pe pauză acum. Deci am revenit după ce am făcut un rebol la plăci. Da, sunt conectat aici, încercăm să pornim telefonul acum. SIM-ul cel bun este băgat în el. Nu vrea să ia așa. Hai să-i punem un pic încărcătorul. Să-i dăm un ghiont. E prostie, zice că bateria e goală. Poate fi goală. Hai să punem aici să vedem. Că își dă drumul. Bun, să vedem încărcătorul pe ecran. Așa, și a pornit. Bun. Da, deci eu am făcut un rebol complet la plăci, altceva n-am făcut absolut nimic, n-am găsit nimic în neregulă. Lanterna am, wireless am, semnal tot nu am. Să vedem, mobile service. Nu ne trebuie, use this primary. Nu știu ce e asta. General, about, modem firmware avem. No SIM restrictions. Să-i dă. Bun, este dacă dăm un steluță de 06 diez, mi-apar cele două e-mail-uri, dar în iOS 26 efectiv nu ne ajută. Face ID issue detected apare din cauza că am pornit odată telefonul fără nimic legat de el. Da, e ok. Nu e problema, aia va dispărea. Semnal tot nu avem. Ce să zic, hai să încercăm să-i facem un soft. Înainte de toate. Să vedem acum dacă ne dă aceeași eroare cu care ne dădea înainte. Hai să revenim. Dumnezeule cât avem aici. Așa, să revenim la un Trio Tools. Trust. Bun, aia nu ne interesează. Hai să trimitem întâi e-mail-ul la un prieten să verificăm dacă este cumva blacklisted. 35818. Fiindcă dacă e blacklisted, evident a lucrat degeaba. 8135 388 388 Bun, hai să-i dăm un Smart Flash. Sunt curios acum dacă mai apare eroarea aceea de baseband. Quick Flash. Și să vedem ce se întâmplă în loguri. Bun, aici nu ne mai trebuie să vedem instrumentele. Le închidem. Așa, a intrat în recovery. Și acum nu avem decât să așteptăm, să vedem dacă și ce ne apare.
efectiv nu avea pedul rupte. Bun, deci telefonul e clean. Să vedem ce se întâmplă. Cred că imediat o să ajungă la baseband. Poate a fost totuși numai de la o conexiune între plăci. Cine știe, poate fi și aia o problemă. Da, e foarte interesant, foarte ciudat că aici uite acum am ajuns la baseband, aici am zice că this baseband didn't accept baseband data și totuși aveam modem firmware și basebandul nostru era pornit. Ați văzut că erau alimentate toate, inclusiv SMPS-urile, aia este clar un semn că e pornit. Aici stă un pic cam mult. Mă așteptam să mai meargă un pic mai repede bucata asta. Da, vedem cum se comportă. Dacă tot nu merge, efectiv nu prea mai am idei. Singura soluție este să desfac iarăși plăcile și să iau la măsurat efectiv fiecare pad de pe interposer și de pe placa de sus și să vedem dacă găsim ceva așa. Acum ar fi fost bun într-adevăr un scanner din ăla RFF, măcar puteam verifica toată partea de chipuri pe liniile de RFF. Nu arată bine deloc, nu așa ar trebui să facă. E fucking incredibil. No. Aceeași eroare. Bun, nici nu-l las să meargă până la capăt, îl opresc. Îi voi dezlipi plăcile din nou și ne apucăm, adică nici nu o să filmez, o să mă apuc să măsor și o să revin când și dacă am descoperit efectiv ceva problemă, altfel nu are rost. Și mai vedem după aia ce se întâmplă. Bun, pun pe pauză și revin. Bun, hai să ne uităm un pic. Mai este o posibilitate. De exemplu, baseband CPU-ul folosește un EPROM, da? Și EPROM-ul acela conține niște date de care baseband CPU-ul are nevoie, da? Așa arată, EPROM-ul este aici, da? Are un clock, un data și un 1,8, un V8. Și dacă ne uităm în schemă, de exemplu, să vedem, oare ni-l arată? Schematic. Bun, așa arată, da? Deci este foarte simplă treaba. Ar trebui să vă arăt și vouă, da? Deci așa arată baseband de promul, are un clock, un data, două rezistențe de pull-up care le ridică la 1V8 și acest VCC care este tot 1V8. Bun.
Am legat acum, vedeți aici telefonul așa, în halul ăsta în care îl vedeți. Hai să punem așa de sus. Am legat firele astea, albastru este legat la acel 1V8, unul e clock, unul este data, da? Și ne uităm pe osciloscop pentru că mă interesează să văd dacă există comunicație între baseband CPU și EEPROM. Dacă există comunicație, atunci e ok. Dacă nu există comunicație, atunci putem avea probleme de genul care le avem acum, în care baseband-ul prin soft să nu accepte datele, da? Bun, hai să pornim și softul ăsta care e foarte, foarte prost. O să-l pornim aici așa, nu știu dacă o să ne descurcăm bine cu el. Este incredibil de rău softul ăsta la Rigol, trebuie să-mi iau un osciloscop mai nou, că ăsta mai nou iau HDMI out și așa mai departe. Bun, și vedem aici liniile, da? Vedem aici linia de, cred că ăsta albastru e clock, cel galben este data și ăsta mov este linia de, cum se numește, de 1V8, da? Și vedeți aici că setate la 1 volt pe diviziune, deci ele teoretic va trebui să se ridice 1V8, deci ar trebui să ridice o diviziune și încă 0,8 din următoarea diviziune. Cea mov de 1V8 am pus-o de 2 volți pe diviziune, deci ar trebui să se ridice numai o diviziune ca să nu-mi iasă din ecran, să nu fie ciudată treaba. Bun, acum eu o să pornesc telefonul de aici de la buton, da? Și ar trebui să vedem liniile alea ridicându-se și la un moment dat, da, hai să vedem dacă se ridică. Bun, s-au ridicat, o să-i dau un single capture de pe soft să vedem dacă îl prindem. Bun, și l-am prins și pe soft și îl vedem și pe imagine. No. Din păcate arată bine, speram să fie o problemă de genul ăsta. Hai să ne uităm aici pe ecran că se vede mai bine. Vedem clar asta cu albastru este linia de clock și e ridicată până la 1,8. Da? Dacă aici considerăm că ar fi 0, aici ar fi un 1,8 și ea este trasă în jos de clock, da? De aceea avem acele rezistențe pull-up de 10 kΩ ca să nu, practic, în chipul CPU-ul de baseband trage în jos linia să-i dau un semnal de clock, să nu îmi omoare linia de alimentare și atunci avem o rezistență de 10 kΩ care o ridică în sus, cum vedeți aici, da? Consumul este foarte mic prin rezistența aia și atunci linia nu are de suferit. Sus vedem o linie de date care nu este așa uniformă ca un clock, dar așa arată o linie de date. Acum, ele nu sunt foarte exacte, că am pus niște firicele mici, nu arată foarte perfect, da? Nu aia ne interesează, ci ne interesează pur și simplu să vedem dacă avem comunicație, da? Și vedem că și linia de 1V8 s-a ridicat acolo puțin. Da. Bun, sincer, este un caz extrem de interesant, nu am mai prins așa ceva până acum, foarte complicăciune. Voi desface din nou plăcile și voi începe să măsoră și interposerul și placa de sus, toți pinii și să vedem în diode mode, efectiv voi merge peste toate astea. Hai să tragem un pic asta de aici, peste toate padurile astea și voi măsura în diode mode să vedem dacă bat măsurătorile cu ce avem aici, care oricum, by the way, sunt foarte proaste citirile astea. Nu știu ce aparatul sărăciei le-au citit chinezii, dar nu sunt deloc exacte, dar ne ajută că sunt așa cât de cât aproximative. Bun, mă opresc aici, nu știu dacă mai continuez, că e destul de târziu, dar mâine mă apuc să măsor asta. Acum nu o să filmez chiar toată măsurătoarea, dar dacă găsesc ceva neobișnuit o să mă opresc și o să filmez și din asta. Bun, deci avem o problemă deosebită. Am măsurat efectiv toate padurile de la placa asta și totul este în regulă. Efectiv
singurul lucru care pot să mai încerc este să schimbă chipul de SIM și aia este un lucru ciudat, pentru că într-adevăr nu mi-arăta acel ID, dar nu știm cu iOS 126 cum se întâmplă, așa că o să tai shield-ul ăsta, fiindcă este aici pe placa asta, și o să încerc să-l schimb, să vedem ce se întâmplă. Bun, hai să suflăm un pic pilitura. Și să vedem cum îl putem decupa. Pe domnul Shield. Bun. O să-l punem pe o menghină. Mă rog, un holder de asta sau cum se numește. Așa. Și aici un pic tricky pentru că de desubt am exact MIC-ul. Nu o să fie funny deloc. Sper să nu facem probleme. Să încerc să-l forțez un pic. Bun. L-am forțat cu tot cu un pad. Acum nu știu dacă padul a fost problemă de la început sau nu. Hai să vedem dacă ne ajută la ceva acel pad. Cum e orientată placa mea. Așa. Și este un pad care este chiar masă. Ce prostie. Bun, deci e singurul pad care e masă și mi s-a rupt. Bun, putem lua o masă de la condensatorii ăștia de aici de sus. Ok, hai să facem ceva. Incredibil. Poate a fost problema, poate el a fost slăbit de la început. I don't know. Să încercăm să curățim un pic asta. Bun. Așa, și să ne gândim cum am putea veni cu un cu un pad, cu un firice.
fioricel. Mă nervează. Ceva fir aici. Să vedem, oare e prea gros. S-ar putea să fie un pic cam gros și s-ar putea să fie un pic oxidat, că e destul de vechi. Și este fără izolație. Să vedem dacă reușim să-l lipim aici. Așa, fiind mai lung, da, e ok. Bun. Acum va trebui să curăț foarte bine locul acela. Stai să și tai din el, că este mult prea lung pentru ce am eu nevoie. Bun, și îl tragem un pic așa în sus. Și hai să vedem cum putem curăți zona. Trebuie să curățim bine, fiindcă va trebui să vin cu ceva solder mask. Da, deci n-am ce face. Trebuie curat. Așa că facem multe bobițe din astea de vată și insistăm acolo cu alcool cât mai bine. Bun, hai să suflăm un pic. Nu e prea grozav, mai trebuie. Bun, mai suflăm o dată. Și hai să încercăm acum cu un pic de din asta uscat, fără să mai punem alcool. Nu e prea grozav. Bun, hai să vedem cum îl putem duce firicelul nostru jos. Așa. Având în vedere că e destul de gros, o să-l tai mai scurt. Îl tăiem de aici, așa. Bun. Și hai să vedem, îl putem răsuci puțin. Să facem ca un pad. Asta nu este punctul meu forte. Voi vedeți? Că nu vedeți, așa-i? Ce prostie. Nu e punctul meu forte, fiindcă îmi tremură și mâinile. Bun, eu cred că e ok.
Așa, hai să punem niște UV din asta. Bun. Și să dăm cu lămpița. Ok, asta o las 20 de secunde și după aia încă 20. Și mai merg rotura. Bun. Hai să închidem un pic. Să închid seringa asta. Nu ne mai trebuie. Să ștergem pensetele, că o să uităm și după aia ne umplem de verde din ăla. Tare enervant e. Bun. Și hai să vedem cum ne arată nouă chestia aici. Va trebui să-l curățăm puțin de verde, aici unde va fi pedul nostru. Da, cu comanda. Da. Da, este în regulă. Bun. Și hai să vedem acum, să încercăm să-l tinuim puțin. Și dacă mă uit pe statusul comenzii, arată că în 4 noiembrie eu l-aș ridica, dar eu nu am ridicat acel produs. Bun, pare ok. Așa. Bun, și am aici un alt chip pregătit. Hai să vedem. Ok, dar atunci să treacă că nu am stoc. Nu știu, e problema lor când e pe platformă. Bun, asta va fi un pic tricky. Sper să nu fie prea ridicat firul acela. Hai să vedem dacă reușim cumva, fără să se miște. O să vin mai încet cu aerul. Ok, pare că s-a tras la locul lui și că dansează. Cred că este ok. Bun, aici am niște peduri astea care vin la cum se numește? La pedurile de sub chip, da? Ar trebui să avem un punct 7 în mod normal, acum e mai mic că e cald. Punct 5, da? Mă interesează să nu avem scurturi și să avem continuitate. Dar pare ok. Bun, cam asta ar fi. Acum voi face din nou ribola plăci pentru că le-am redesfăcut a treia oară să le testez.
și am decis că va trebui să fac un reball. Așa că pun pe pauză, fac reball și revin după să vedem ce am câștigat sau ce am pierdut. Am terminat de făcut reball. Hai să ne uităm un pic să vedem ce se întâmplă. Îl pregătim și în Trail Tools. Bun. Dar înainte de toate, hai să vedem cum se comportă fără Trail Tools. Ce se întâmplă? I-am schimbat chipul de, cum îi zicea, chipul de SIM și am făcut reball la plăci. Sunt curios dacă mai merg chestii, gen lanterna merge. Bun. Camera merge. Asta frontală merge. Bun. Și mi-a prins semnal incredibil, oameni buni, am cartela în el. Na. Deci a fost de la eSIM, extraordinar. Bun, și vedeți acum când dau steluțe de 06 diez înainte, mi-apăreau doar e-mail-urile, nu mi-apărea ID-ul acela de la eSIM. Deci asta a fost toată chestia. iOS-ul ăsta 26 ne încurcă teribil. Bun, și avem tot acum. Mai vreau să văd o chestie. Dacă intrăm în mobile service, dar nu vedeam nimic ca data trecută, acum vedem toate chestiile astea. Înainte era gol aici la mobile service, mi-apare și numărul. Bun, hai să încercăm să sunăm la 222. Nu am casca de sus. Da. Dar merge. Dumnezeule sfinte. No, bine, deci cam asta a fost reparația asta. Foarte interesant. iOS 26 ne încurcă un pic la reparații. Sper să ajute și pe alții. E un caz super interesant. Da. Ne vedem data viitoare. Mersi că m-ați urmărit. Dați-mi un like, subscribe și sper să vin cu ceva interesant. Salutare!